Numărul din ce în ce mai mic al elevilor care vin din alte zone ale țării să studieze la Colegiul Economic Hermes din Petroșan se resimte. Conducerea unității de învățământ nu poate ocupa toate locurile din căminul de ținut, iar din acest motiv trebuie să închirieze garsonierele unor persoane din exteriorul școlii. Cel puțin până la Revoluție, Liceul Economic Hermes, așa se numea, era printre puținele unități de învățământ, până la un moment dat a fost singura unitate de învățământ cu profil economic, dar după Revoluție foarte mult s-au înființat alte licee în județ, multe alte licee s-au autorizat pe profilul acesta și evident că în acest fel numărul elevilor a scăzut, cei care fac, adică nu aveau posibilitate de cazare, mă refer la cei din județ, dar în condițiile actuale, din cele 32 de garsoniere, noi avem 16 garsoniere în care sunt chiriași elevi, iar celelalte, într-adevăr, le-am închiriat altor persoane cu scopul de a contribui cât de cât cu niște venituri proprii, deci să nu rămână, știți că niște spații nefolosite înseamnă degradare, da. Prin închirierea garsonierelor neocupate de elevi, conducerea unității școlare mai aduce la bugetul instituției sume mici de bani în plus. Aceste sume sunt folosite pentru achiziționarea unor materiale didactice.